Bună ziua! Astăzi vă vom prezenta modul de prindere a jaluzelor prise între baghetele termopanului. La fiecare jaluzea veți avea nevoie de 4 pastiluțe de prindere. Fiecare pastiluță de prindere se va monta în colțul termopanului, adică aici. Vedeți, pastiluța de prindere într-o parte este închisă, într-o parte este deschisă. Întotdeauna partea închisă în extremitatea geamului, în dreptul baghetei termopanului, să nu acopere, nu așa, așa nu, așa da, să aibă un pic spațiu să circule jaluzeaua. Vor fi niște șuruburi extrem de mici pentru a nu afecta termopanul. Dacă vi se pare complicat să țineți această pastiluță cu mâna, pe spatele ei puteți lipi un dublu adeziv foarte subțire și o puneți pe poziție, dacă aveți nevoie de ambele mâini pentru a folosi șurubelnița electrică sau șurubelnița normală, și vă va ajuta foarte mult. În partea de jos facem același lucru și sus. Cu mare atenție să fie în simetrie cu cel de jos. Am montat toate cele 4 pastiluțe ale jaluzelei. Desface jaluzeaua cu grijă. Veți scoate sforile. Cu mare atenție să nu desfaceți această pastilă și veți deșira sfoara. Mare atenție ca sforile să nu se încurce, va fi mai complicat să le descurcați. Apucați o sfoară, o desfaceți din cealaltă parte. Iar din partea opusă, unde sforile sunt mici, veți apuca pastila de jos și veți trage de ea. Cea din partea stângă, superioară, se va trage. Veniți cu jaluzeaua, încadrați între cele două baghetele termopanului, iar cu sforile din partea superioară le veți încadra în pastiluțile pe care le-ați montat mai devreme. Este foarte simplu, prin culisare, întotdeauna sfoara cea lungă în partea exterioară a jaluzelei. Veniți cu amândouă, le-ați prins și nu mai aveți treabă cu partea de sus. Apucați sforile din partea de jos a jaluzelei, ambele, dreapta și stânga, le veți ține în centrul termopanului, stați în partea de sus. Trageți jaluzeaua până sus, clipită de pastiluțele de prindere. Vă veți duce în partea de jos. Veți prinde una dintre părți care vreți dumneavoastră, stânga sau dreapta. Iar acum vă veți uita la jaluzea. Vedeți? Este puțin strâmbă. Ca ea să se îndrepte, veți veni iar în partea de jos a pastiluței și veți ridica pastiluța de prindere peste bagheta termopanului. Se trage de ea. Vedeți? Acum apucați pastiluța, trageți puțin de sfoară cu mâna dreaptă sau mâna stângă, băgați pastiluța, iar jaluzeaua s-a îndreptat.
Ați tras prea mult de părțile inferioare ale jaluzelei. Iar în partea de sus nu stă dreaptă. Partea cea mai de jos o lăsați în parce. Veniți în partea cea mai de sus. Apucați sfoara și trageți un pic de ea. Până când jaluzeaua se va îndrepta. O acționați o dată de 2 ori, o duceți până jos, până sus. Vedeți dacă profilul atinge pastiluțele de prindere. Dacă totul este ok, excesul de sfor se va nuda. Cât mai aproape de pastiluțele de prindere. Și excesul de soară se va îndepărta printre ele.